Mă numesc Sofia și, fără să-mi dau seama, trecuseră deja 10 ani de când îmi împărțeam liniștea doar cu mine însămi. 10 ani în care am învățat să mă bucur de lucruri mici, o carte bună, o cană de ceai fierbinte, o seară liniștită pe balcon, privind luminile orașului. Învățasem să nu mai aștept pe nimeni. Sau cel puțin așa credeam. Într-o seară răcoroasă de toamnă, când vântul foșnea frunzele pe alee, am auzit un ciocănit timid în ușă. Era vecinul meu, Andrei. Îl știam de ani buni, schimbam câte un salut în grabă pe scări, câte un zâmbet scurt la cutia poștală, nimic mai mult. Întotdeauna părea atent, politicos, dar tăcut, ca și cum ar fi purtat o lume întreagă în gândurile lui. În seara aceea, însă, Andrei nu mai era omul reținut pe care îl știam. Părea neliniștit, aproape vulnerabil. Ținea în mână o sticlă de vin și un buchet mic de flori de câmp, ciudat de proaspete pentru perioada aceea anului. Sofia, a început el, privindu-mă drept în ochi, știu că poate par nebun să vin așa, fără veste. Dar nu mai pot să țin în mine. Te iubesc de ani de zile. M-am ascuns în tăcere. M-am mințit că mi-e suficient să te văd din când în când. Dar nu mai pot. Vreau să fiu cu tine. Mi-a întins florile cu o mână tremurândă, iar eu am simțit cum o căldură ciudată îmi urcă spre obraz. Nu știam ce să spun. O parte din mine se întreba dacă visez, alta știa că, undeva adânc, îl așteptasem fără să-mi dau seama. I-am făcut semn să intre. Am vorbit ore în șir. Despre viețile noastre, despre vise nespuse, despre singurătăți purtate pe dinăuntru. Și, încet, încet, cuvintele au început să doară mai puțin, iar tăcerile dintre noi au devenit calde, pline de promisiuni. În noaptea aceea, Andrei nu a mai plecat. Și de atunci, nu a mai plecat niciodată. Am înțeles că viața îți poate aduce dragostea când te aștepți cel mai puțin. Că, după ani de așteptare tăcută, o singură seară poate schimba totul. Și că, uneori, cei mai frumoși pași înainte se fac exact atunci când credeai că drumul s-a încheiat.